Salut, salut! Se zice că trăim într-o țară de nebuni. Păi după logica asta înseamnă că la Spitalul Psihiatric Socola din Iași, înăuntru sunt cetățeni sănătoși. Nu dacă afară sunt nebuni, înăuntru sunt sănătoși sau poate n-au loc pentru toți. În fine, în orice caz, locatarii de acolo, e pe bune, s-ar putea să fie chiar liberi în curând din lipsă de fonduri. Nu râdeți că vă văd întâlnindu-vă pe stradă cu vreun Napoleon care vă întreabă de drumul spre Austerlitz, să vedem pe unde scoateți cămașa de forță. În sfârșit, am dat și noi de o bombă care ne face bine, adică ne oprește ritmul ăsta nebunesc de construcție autostrăzilor. Se pare că s-au găsit niște proiectile undeva pe un drum între, cred că Arad și Timișoara, în construcția asta mare, uriașă de autostrăzi. Înțeleg de ce între orașele astea două, că astea sunt prietene, se iubesc între ele. În fine, chestiunea este că dacă vom continua în ritmul ăsta și acum chiar că avem motiv de pauză, următoarea autostradă după autostrada Soarelui se va numi autostrada Melcului. Da, pentru că la noi se modifică până și proverbele. Cei din urmă vor fi chiar ultimii și mai avem unul, răzbunarea e arma deșteptului, pentru că asta se potrivește în cazul Eurovision. Da, piesa sau Petro-piesa Azerbaidjanului, care a câștigat la marele concurs Europoliticom, cum spuneam, va fi promovată la nivel internațional, de cine credeți? De o companie de producție sau casă de producție românească. În sfârșit, am înțeles și noi cum stă treaba în chestiunea asta. Adică, dacă nu poți să faci ceva cu mâinile tale, măcar să plimbi ce fac alții dintr-o mână în alta. Vorba lui bunicul, că mi-a zis, bă, ce în viața asta ori muncești, ori faci bani. Și în seara asta, nu în viața asta, în seara asta, o să vorbim despre toate nebuniile astea și despre altele cu Liviu Mihaiu, cel care încearcă să salveze de mâna oamenilor sau de țignelele oamenilor Delta și Dunărea, și un pic mai târziu cu Victor Socaciu, cel care a reușit o super performanță să-l înghesuie într-un colț de ecran măcar pentru o zi pe celebrul Irinel. Și acum, pentru că suntem un pic în întârziere, alături de Radu Banciu și Liviu Mihaiu. Salut, Liviu. Salut, Radu. Salut, Radu. Când vom avea un al treilea Radu, să vezi atunci cum să fie. Dar planificăm 4, la o ediție 4. Va fi interesant. Noi avem probleme cu nebunii. Și te întreb direct, pentru că zilele astea ne-am abținut când ne-am abținut, dar chestiunea asta, și o să vorbim și cu cei cu directorul spitalului de la Socol, apropo de ce se întâmplă acolo, dar cu nebunii ăștia care ne conduc. Mă, am senzația pregnantă, și o să vorbim și de pe la noi ce se întâmplă, că în lumea asta sau că pe planeta asta oameni importanți sunt cam dezaxați. Așa, ăștia care au finanțe, apropo de afacerea asta, Strauss-Kahn. Sunt dezumanizați. Mă, dar dezaxați, mă, să sar că acum apar tot felul de amănunte, cum a sărit pe aia, ce a făcut lui aia. Și nu-i prima oară, atenție, că are niște amănunte cetățeanul din dreapta, Da, el are antecedente, data trecută de-abia a scăpat, ca să spun așa. Deși a avut o relație cu o angajată a fondului, ca să spun, pe un palier, pe un palier destul de bine așezat, dar din ancheta... Adică o așezase bine, să înțeleg. Exact, o așezase bine și... Dar nu, din ancheta internă foarte serioasă care s-a desfășurat, am înțeles că n-a contribuit deloc la împingerea ei de la spate în funcția în care... Da, mă rog... Păi pe cameristă unde s-o fi împins? Aici, să știi că un pic mă duc cu gândul la bancul pe care ni l-a spus Dorotei. Cu împinsul mâncării de ieri. Dar nu ni spune. Mai așteptăm un pic să se mai facă mai târziu. În orice caz, domnul și-a ratat cariera, ca să spun asta, sau i-au ratat cariera. Crezi că e un complot, totuși? Nu cred. Cineva spunea, un consilier din administrația franceză, că lui, care are meteahna, bine știu, era foarte ușor să arunce o coajă de banană sub pantoful ăla. Sper că nu e nicio aluzie la cetățeanca pe care a înghesuit-o. Din Ghana. Din Ghana sau Senegal. Nu, dar puterea să știe afrodisiacă. Banane cu asta. Americanii nu se pricep la geografie. Îl avem pe Călin Scripcaru. Senegalul și Guinea e același lucru. E Africa. Îl avem pe Călin Scripcaru, directorul Spitalului de Boli Psihice de la Socola. Bună seara! Bună seara! Ne auzim? Bună seara! Haideți să ne auzim prin telefon, vă propun. Asta o Bună seara, sigur. Da, pentru că prin televizor o să avem o întârziere. Un delay, cum ar spune ăștia, l-au ascuns pe Strauss-Kahn. Ne auziți?
Vă ascult, sigur, vă aud. Dați televizorul un pic mai încet, vă rog eu. Da, o secundă. Vă rog din suflet, da. Da. Ne auziți prin telefon la fel de bine. Bun, da. Vreau să vă întreb ce se întâmplă la noastră, că văd că nebunia e mai degrabă în afara spitalului decât înăuntrul lui. Iertați-mi conotația asta, dar știți, la noi așa se vorbește, în popor, la nebuni, directorul spitalului în care oamenii practic refuză să mai lucreze și care am auzit, domnul director, o chestiune genială, cum că un director, cred că de agenție de asta, cum îi zice, în fine, județeană, a zis să nu mai faceți ture de noapte, eventual la bolnavia, cei mai periculoși. Cred că ar fi haios tare. Da, vă mulțumesc pentru invitație. Știți, la noi în Socola este o vorbă veche care se respectă probabil și în alte spitale de psihiatrie din țară. Așa? În sensul că nebunii sunt afară, înăuntru sunt pacienții. Ok. Afară se ia tot nebun, dar netratați. Exact. Deci înăuntru sunt pacienții care sunt tratați și care sunt practic cei pentru care noi ne desfășurăm activitatea. Da. Bun, înțeleg că e o problemă de bani. Li s-au tăiat din salarii oamenilor? Da, nu s-au tăiat. Am fost noi puși în postura de a tăia din salarii. Așa? Pentru că a apărut la un moment dat spre sfârșitul anului trecut un articol 197. Nu ne băgați în articole. Ziceți-ne direct, de ce v-au tăiat banii? Că ce? Păi ne-au tăiat banii pentru că procentul de salarii trebuie să reprezinte 70% din sumele decontate de casele de asigurări de sănătate. Intrăm în niște detalii tehnice, dar probabil. Dar și până la urmă ar trebui 70% din buget, dar mie mi se pare imens. 70% salarii dintr-un buget, mie îmi sună enorm. Nu este deloc. Nu, este vorba de sumele decontate de casele de asigurări, nu este vorba de buget. Bun, s-a rezolvat chestiunea, ați băgat la loc, mergeți în continuare, ce faceți? Adică e vreun pericol, că asta vreau să vă întreb, e vreun pericol, exagerăm să vedem bolnavi psihic pe stres, dar să nu mai poată fi tratat, nu știu. Din fericire, cred că în momentul ăsta nu este niciun pericol. Pentru că pacienții noștri cred că sunt mai fideli, mai sinceri și mai loiali decât multe persoane din exterior. Se merge pe loialitatea nebunilor. În seara asta vor fi păziți totuși, ca să știm așa. În mod sigur și nu numai în seara. Și cei de la grajduri? Până luni, nu? Și cei de la grajduri, că înțeleg că ăia sunt mai periculoși. Cei de la grajduri, da, sunt măsuri de maximă siguranță. La noi sunt mai benigni. Ca la Ștroscan, dar acum, fără, eu știu, râzând sau nu, problema este că într-un spital de psihiatrie unde resursele de personal sunt foarte mari, pentru că acești pacienți trebuie păziți, trebuie îngrijiți, trebuie urmăriți tot timpul, aceste cheltuieli de personal sunt foarte greu de limitat la 70%, din niște sume care ne se decontează strict pentru salarii și pentru plătit gazul și lumina sau utilitățile spitalului. Bun. Se rezolvă sau nu problema? Ca să știm. Asta chiar e important la oamenii ăștia. Rezolvarea acestei probleme ține în primul rând de Ministerul Sănătății. Deci nu se rezolvă, ok. Bun, dar am înțeles că sunt plătiți. Nu, că gata, dacă ne-a zis asta. Paznicii lor, cei care îi păzesc pe nebuni, ar fi plătiți cu niște sume derizori, 2-3 milioane de lei. E adevărat asta? Nu, 2-3. Deci spitalele de psihiatrie, angajații au niște sporuri destul de mari. Sunt niște sporuri care sunt justificate vis-a-vis de munca și de riscurile lor, pentru că înainte, cum spuneați dumneavoastră, înainte ca pacienții să iasă în stradă să pericliteze siguranța populației, în primul rând periclitează siguranța angajaților. Da, acolo sunt niște oameni pregătiți, totuși, mă gândesc. Da, sunt pregătiți, într-un fel. Și drept dovadă că în ultimii 4 ani chiar nu am avut niciun fel de eveniment violent legat de relația pacient-bolnav. Nu s-au bătut, n-a rănit pe... Domnul director, ok, să eu vă mai întreb. Hai că toți suntem pe treaba asta. Cred că ați urmărit scandalul ăsta internațional cu directorul la FMI, cu asaltul sexual asupra unei cameriste. Ați urmărit un pic? Sigur. Așa. Ați văzut care antecedente. Ar fi de un asemenea personaj de dus într-un stabiliment ca al noastră? După părerea mea, cred că nu. Aș putea să fac o remarcă. Instinctele sexuale de la o anumită vârstă pot depăși oarecum normalul.
dar atât timp cât nu se manifestă violent și am înțeles că în cazul respectiv nu a fost o violență vis-a-vis de doamna. Ba da, s-au găsit și urme de sânge mai nou, zgârieturi. Mă scuzați, asta n-am mai reținut. Păi da, deci în cazul ăsta, la un moment dat, ar putea că... Mă gândesc că ei poate să joace și pe cartea asta la un moment dat, dacă să văd că n-au nicio altă ieșire, să zice, domnule, omul e bolnav, trebuie tratat. Da, este posibil, dar cred că în funcția pe care o deține, cred că este investigat psihiatric și psihologic suficient de frecvent ca să nu fie vorba de o boală psihică majoră. Asta cu investigațiile, lasă, criza tot de la aia care trebuiau să investigheze băncile și n-au făcut-o deloc. Bun, mulțumesc, domnul director, să sperăm că va fi liniște și pacea noastră acolo. Sperăm și noi. Pentru binele pacienților, în primul rând, și a angajaților. Și al pacienților de pe străzi, adică alora care încă n-au ajuns pacienții. Sunt un pas înapoi. Bun, mulțumesc. Seară bună. Da, am văzut cum e cu nebunii consemnați, cum să spun, sau ștampilați. Dar e mai bine un pic, că totuși că lucrurile se rezolvă. Da, asta se întâmplă când concepția contabilă, ca să spun așa, a guvernului, este maxima performanță intelectuală la care ei pot accede. Pentru că tipul ăsta de a tăia paușal salariile astfel încât să se îmbine cifrele la sfârșit, e o concepție managerială cu care nu treci clasa nici la liceu economic. Asta vreau să spun. Dar știi ce se întâmplă, Liviu? Și asta se întâmplă în România, în general. Am senzația la noi că atât de mult s-au întârziat în guvernări succesive lucrurile astea, încât la un moment dat, eu nu spun că n-ai dreptate, la un moment dat, băi, ajungi la nivelul la care mâine s-ar putea să nu mai ai bani. Mâine, nu peste o lună, peste poți să tai de la sănătate tot atâția bani cât tai de la finanțe. Mi se pare România asta atât de prost așa, dar de asta suntem nebuni. Cele mai proaste salarii le au medicii. După aia urmează profesorii. Mai bune decât ei la oia din funcționarii, vă lucrez pe dos, șoferi. Aia deci aia de care ai ultimii nevoie și cei mai bine plătiți, aia de care ai avea primii nevoie, sunt eu am o vorbă. Nebuni. Nu există un motiv mai bun pentru a guverna decât educația, sănătatea și mediul. Pentru astea 3 lucruri ar trebui să guverneze. Pe ăsta trebuie să fie programul oricărui partid, care, se propune cu soluții mai bune sau mai proaste. Nu mă interesează. Economia în capitalism merge de la sine. Ea doar trebuie foarte atent reglementată. Statul trebuie să fie un foarte bun cerber, nu așa, să-și adune taxele, dar sănătatea, educația și mediul, de fapt, dau calitatea unui popor. Ai auzit-o aia? Să vă spun una bună de tot, voi, fraților. Deci e un domn, nu mai contează, un amic, care merge în București zilnic cu bicicleta, 4 ani de zile. Fiind. Și la un moment dat tușea, nu știu, s-a dus la doctor. Și a zis doctorul, nu mai fumați, domnule, e groaznic ce aveți în plămâni. Și a zis, eu nu fumez. Da, asta e motivul pentru care nu merg eu cu bicicleta. Deci omul mergea, cum se spune, bă, ce mergem, poluare. Da, mă, deci omul nu fuma și ăla i-a zis, îi scutura plămânii, ca covoarele alea, cum scutură covoar. Sunt câteva mii de oameni care mor. Apropo de mediu. Anual în București. Nu sunt din agravantele pe care le dau impactul negativ al noxelor din București. Noi suntem în infringement pentru calitatea aerului și a apei și nu numai, și în București, și la Constanța avem foarte multe metropole. Asta ține de noi, asta nu mai ține și de guvernări și de guvern. Sigur că dar ține de noi, că pe grozavul, până la urmă, mergând cu bicicleta, pentru că este și așa ceva, și nu-și petrecea viața în intersecții. Nu? De ce să consumi 16 litri la sută cu mașina? Nu, dar nu e vorba de mașină. Poți să mergi cu metrou. În 3 km. Cu metrou. Faci pe grozav în București dacă te duci cu bicicleta. Din cauza că e periculos, da. Bineînțeles. Dar te mai duci, că vrei să ieși, trebuie să faci ceva. Faci pe grozav. Te duci cu autobuzul sau cu tramvaiul dacă nu vrei să faci. Vorbim de chestiunea asta, că o să vorbim un pic și de mediu și de toate asta, dar rămăsesem la dezlaxații care ne conduc. Poate formula este dură, dar am senzația, de la Bill Clinton, care știm ce a făcut, că la un moment dat, trebuie să fii cu capul acești bolnavi care ne guvernează. Da, dar se știa de la Kennedy încoace, că nu trebuia decât cu droguri și cu
pilule și cu injecții. Cu un cocktail de amfetamină. Molotov, practic, da, de amfetamină care sunt droguri. Problemelor lui de coloană, să știi, care erau reale. Devenise dependent de cocktail, hipersexual. La noi, venim la noi. La noi ar fi așa ceva, pentru că la noi știm, și asta am spus-o, dacă Strauss-Kahn s-ar fi întâmplat într-un hotel din România cât de bun, mi-e teamă că nu s-ar fi întâmplat nimic. Nu s-ar fi dus la pușcărie, nu, în fine, la noi ori poți să omori și Deși hai să facem o mică paranteză și după aia te las. Se pare că din informațiile pe care le am, informații pe care nu le-am auzit deocamdată în altă parte, că în acest faimos hotel Sofitel din Manhattan era un fel de cuibușor de nebunii. Deci, Dominic Strauss-Kahn s-a întâlnit cu femei cameriste, să le spunem, de 5 ori în decursul anului 2010 și de fiecare dată a ieșit scandal. Cei din grupul Accor, care, gestionează și acest tip de hotel, au dat un comunicat de la sfărăitor, pentru că cota acestui hotel în lume a crescut dintr-o dată. Peste tot se vorbește numai de acest hotel. El ar fi fost prima dată în 2011 acolo. Și se pare totuși că venirile lui repetate la New York, un oraș care nu-l avantajează. El nu are niciun fel de imunitate acolo, în afară de una dintre fetele lui care locuiește. Da, nu ar avea niște chestiuni, aș mai putea să deschid o paranteză aici să-ți vorbesc despre toate chestiile nefavorabile pentru el la New York. Deci el venea doar pentru acest hotel și pentru că acolo i s-ar fi permis din partea angajaților, cu complicitatea autorităților, atenție, să facă ce vroia. Da? Ei, de data asta îl aveam pe lea prese. Asta poate, Liviu, de asta, iată poate că până la urmă, au fost și atât de duri de data asta, că probabil că s-a rupt. Deci sunt niște chestiuni, nu știu dacă o să le putem detalia, absolut teribile. Era și foarte neprieten. Da, în plus. Așa să spune, sunt zvonuri, eu nu cred că el era neprietenos. Luăm o pauză că vreau să venim totuși la... Statele Unite nu erau prietenoase cu el. Adică el avea foarte multe cotloane în lume unde putea să facă ce vrea. E bine, New York nu era printre ele, întâmplător. Dar acest hotel, da. Bun, luăm o pauză. Ne îndreptăm către o pauză foarte frumos, să vorbim după aia că am deschis dialog despre dacă la noi se întâmplă așa, că am senzația că e și acolo o poveste interesantă cu un cetățean destul de important și de la noi. Rămâneți după o pauză pe care o să venim și cu invitatul al doilea al acestei seri. Deocamdată, prietenii de la Blues Experience, o pauză și revenim. Experience, poate întrebăm și pe un pic mai târziu cum e cu înghesuitul femeilor pe la concerte, dar la ei se poate. Se pare că asta e în cultură. Depinde de cultura mediului. La ei se poate, așa la concerte, vin. Eu zic să-i întrebi acum să nu uităm. Că nu uităm, ăsta cu înghesuitul. Dar ziceam că oamenii ăștia politici, oamenii care ne conduc, oameni cu putere mare, nu toți oameni o iau razna. Tu ai avut, tu mai ziceai, un pic de putere, ai fost guvernatorul Delta. Da, eu am avut și n-am avut timp să o razna, 4 luni jumate, nu. A fost prea puțin. Puterea, nebunia. Da, la noi ai aflat de oameni de ăștia? Da, nu, majoritatea. Au dilel de ăștia? Ia puterea târâși, are românul o vorbă. Nu, dar sexuale vreau să ia târâși, mie îmi place la nebunie, știi? Puterea târâși. Da, și într-adevăr, se știe că e afrodisiacă, se știe că atrage foarte mult laudele celor din jur, atenția și femeile, evident. Precum lampa. Și atunci ai impresia că ești special. Ești foarte special. Ai auzit de... Nu ești deloc special, ești într-o conjunctură, nu-i așa? Poți face o baie de mulțime să crezi că ești eroul neamului românesc sau neamului american și de fapt... Ai auzit de vreun politician sau de politicieni sau de oameni puternici care au asemenea înclinații? La noi? Te referi la compulsive sexuality? Da, sau că poate nu la nivelul ăsta, agresiv. Cum? Am auzit de miniștri homosexuali, am auzit de multe lucruri la noi. În alcovul, în intestinele vieții private. Dar noi să știi că avem, din punctul ăsta de vedere, eu cred că noi avem modelul ăsta francez. Știi că englezii infierează astăzi în presa din Anglia, au apărut niște articole fabuloase la adresa Dar tu ai o poveste? Extraordinar și absolut reale. Cum francezii, în Franța, de exemplu, dacă ești un politician ăsta macho, așa, treci drept un cuceritor, adică ți se spune, da, dule, foarte bine, lasă, asta e virilitate politică și așa mai departe. Deci francezii întotdeauna, pentru că ei au inventat culcatul la televiziune, da? Deci în Franța, anilor 70, primele prezentatoare s-au culcat cu șefii lor ca să ajungă în funcție. După care au și mărturisit. Deci ei, ba da, trebuia să inventeze. Dar la noi o fi, așa ceva, la noi o fi așa ceva. Nu, deci ajungem și acolo, sigur că o fi. Deci noi urmărim exact modelul moderatoare care au trăit cu moguli, cum să nu? Avem și noi, dar
De marele păcat al Mondenului că nu se ocupă de lucruri serioase. Spun, sunt lucruri foarte serioase în Mondenul român. Eu chiar am o vorbă, dacă cineva ar face un ziar care se ocupe de Mondenul la intelectual, ar avea niște surprize fabuloase și s-a ridicat și nivelul de dacă ar putea să le al cititorului. Dă-ne inițialele unei prezentatoare care cu mogul sau... Nu, vă dau toate inițialele, vă dau doar unul. F. Bine, eu o să spun un nume întreg. Ion Iliescu, de exemplu. Da, da, eu mi-am cam adică ce cu Ion Iliescu? Ion Iliescu mi-a povestit cineva, da, o jurnalistă. Te opresc un pic să introducem pe Victor Socaciu. Nu știu dacă ăsta e momentul. Ba da, că e important, că dacă e despre Ion Iliescu, îl introducem pe Victor Socaciu, avem o poveste întreagă de discutat aici și cu el invitat în această seară la Razi Noapte, deputatul Victor Socaciu. Deputat, dar totuși un gest spre trupă, ca om de muzică, evident. Mai ales că cu unii dintre ei am și cântat, am făcut turnee cu anii în urmă. Bă, dar e cineva cu care n-ați cântat? Vă întreb, adică... Da, și-mi doresc foarte mult. Cu Ana Lescu. Bine, mă, asta e simplu. Adică, asta e un răspuns simplu. Ce a zis Goethals după ce a luat Liga Campionilor la fotbal cu Marseille? Domnii îl cunosc pe Raymond. Antrenorul. Care câștigase Liga Campionilor în 1993 cu Olympique Marseille și l-a intervievat France Football și l-au întrebat la un moment, domnule, ce ți-ai mai dori acum dacă ai câștigat Liga Campionilor? Și el a spus, nu, sincer, să văd pe Anne Sinclair adevărat. În carne și oasă. Apropo, soția lui Dominic Strauss-Kahn. Domnul Socaciu, înainte să vorbim, vă propun să ascultăm ce are de zis despre... Să nu credeți că a luat Dominic Strauss-Kahn vreo oarecare așa. Cine mai știe emisiunea 7 sur 7 de la TF1, știe cum arăta Anne Sinclair, ce ochi avea. Eu sunt mare fan al televiziunii franceze. În vremea când avea 30 de ani sau 28 de ani. O știți, domnul Socaciu? Nu. Nu? E mai sigur să spuneți că nu, că nu se știe cine să uită. Corect. Nu. Zi de Ion Iliescu, începusei să zici eu. Da, deci Ion Iliescu, că tot ajunsesem la nume cu F și Ion Iliescu începe tot cu F dintr-un anume punct de vedere. Deci mie mi-a povestit o jurnalistă care a lucrat în acest mediu și a ieșit de acolo pentru că era absolut insuportabil și mi-a spus așa, domnule, nu există politician care să nu-ți facă la un moment dat un apropo sexual. Deci nu există. Iar Ion Iliescu, fiind singur în birou odată cu el, Ion Iliescu s-a apropiat de la spate, lectura niște tablouri, nu știu ce, ea stătea la pupitru, și a venit pe la spate și a prins-o așa. Și i-a spus, da, dragă, dar nu știu ce. Deci de acolo începea discuția. Deci ca să vedeți, mâinile veneau pe aici, așa, și la un moment dat l-a simțit pe Ion Iliescu, așa. Da? Acesta este marele Ion Iliescu, castul Ion Iliescu și așa mai departe. Nu, castul nu cred că se poate. Eu cred că mai degrabă... Cinstitul săracul Ion Iliescu, da? Nu are legătură cu cinstă săracu. Și cinstitul și săracul are bucură. Mai degrabă sunt fanteziile acelei doamne. Stați liniștit că nu-i deloc așa. Vă spun eu sigur că nu-i deloc așa. Rodica Becleanu vă spune ceva? Nu-i deloc așa. Rodica Becleanu vă spune ceva? Asta cu fantezia, știi cum este? Ați vorbit ca Ségolène Royal din Partidul Socialist francez, care a spus așa, nu cred o secundă și vă chem la reținere, pudoare, ce mai zic? Decență. Hai mă, să fim serios. Ce decență? La ce? La Strauss-Kahn, da. La Strauss-Kahn. Apropo, dar sunteți puțin cam intoleranți cu apucăturile sexuale ale altora și mult prea toleranți cu apucăturile noastre. Cu ale noastre, dar pe asta vorbim. Domnule, cum vedeți că vorbeam de chestiunea asta cu Strauss-Kahn și de oameni politici care la un moment dat par să oameni cu putere mare, nu politici, dar oameni cu putere, că poate să fie nu neapărat politici. El, în fine, era și un politic întâmplător, dar șeful femeiului e o persoană politică, dar în primul rând e o persoană și tehnică. Eu cred că este o făcătură. E o făcătură? Da. Nu, da, chiar dacă omul ăsta, politici, cred, da. Chiar dacă omul ăsta avea o slăviciune chiar declarată vis-a-vis de femei, așa? Nu cred că atât de inconștient se poate arunca asupra unei cameriste. Pe de altă parte, pe de altă parte, e destul de delicat. Sau, cum să spun, de absurd să crezi că în timp ce un locatar a unei camere care pe noapte costă 3.000 de euro, în camera respectivului locatar, chiriaș, da, intră
camerista fără probleme și începe să deretice prin cameră, în timp ce el era în baie. Asta nu se întâmplă nici în hotelurile noastre de 2 stele. Domnul Sucat, mi s-a întâmplat în străinătate. Doar că nu erau la vârsta dumneavoastră și cum arătați, cu siguranță. Nu, eram în baie, nu mă vedea. Nu mă vedea, lăsați că n-arăt așa. Nu eram în baie, nu mă vedea, a bătut la ușă, eu n-am auzit. Și a intrat, intră și după aia îi ziceam, later, deschideam așa ușa și făceai și fugea. Există scenariu foarte probabil să fi chemat. Later să vină, adică mai târziu și discutăm. Persoana are nevoie să se poate. Știți de ce, domnul Socaci? Este consimțită de ambele părți, după care ce gata, de acum încolo am întrerupt contractul nostru consimțit, liber consimțit, de acum încolo este un viol. Se poate și asta. Dar știți de ce, și cu ce v-aș contrazice, apropo de... Așa că parcă ușor rezultă profilul psihologic al lui Dominic Strauss-Kahn. Știți de ce? Că la un moment dat am senzația că anumiți oameni, nu mai sunt ei înșiși. Aici este problema. Sigur că tot ce spuneți dumneavoastră se susține din perspectiva omului politic, omului rațional, omului care are o statură, o structură. Dar în momentul în care vorba alea, când ești, mă iertați, ca un uragutan în rut, în momentul ăla nu mai există nimic pentru. Știți ce a declarat? Ca un criminal. Știți ce a declarat Tristan Banou, jurnalista, când i-a luat interviul lui Dominic Strauss-Kahn? În momentul în care i-a pus prima întrebare, el i-a spus, dar nu vrei să mă ții de mână? La a doua întrebare a zis, prinde-mă de braț. Și la a treia a rupt blugii. Și a spus, bă, dar ce întrebări? Ca să o cităm, a spus așa, c'était comme un chimpanzé dans le rut. Da? Cred că să înțelegeți. Deci acesta era Dominic Strauss-Kahn. Plus că, atenție, interviul s-a făcut într-un apartament gol. Deci el a invitat, sunteți de acord că poate putem să facem un interviu? Da, uite, vino la adresa cu tare. Și acolo era un apartament gol. Sunt de acord. Adică puterea la un moment dat cu chestia că toți politicienii, fiindcă nu sunt, poate doar un pui de politician poate să zacă în mine. Nu mai mult. Nu toți, n-am spus toți. Am spus mai ales cei care capătă putere mare. Adică la un moment dat, dumneavoastră, de exemplu, nu sunteți la nivelul ăsta de putere enormă. Șeful femeii, Dumnezeule, era mai tare ca un șef de stat, Liviu. Categoric. Vrei să vorbim un pic de averea lui Dominic? Ne interesează un pic ce proprietăți de titlu ilegală cu al lui Obama. Și ea dintr-o familie bună, bogată. Era chiar un scandal. Că poate îl facem invidios pe domnul Videanu. Nu, de asta ziceam un pic să... Pentru că fusese filmat cu un Porsche ultimul tip. Asta acum, recent, da. Și ei nu își pun problema de unde au averea, că acolo fiscul este mai rău decât 10 DNA-uri de ale noastre. Și poate să-ți intre în casă fără mandat fisc. Dar acolo e chestie de pudoare. Francezii au această... să nu te afișezi. El mergea cu un Peugeot 600. Dar nu e invers. Acolo e invers. Cu cât ești mai bogat, cu atâta blugii mai rupt. Corect. Așa. Așa e. Hai să vedem un pic reconstituirea, să și discutăm de ea. Au făcut o... Deci în Paris sunt mai puține mașini de lux decât pe Ștefan cel Mare în 20 de mii. E de cel mai autentic prost gust să-ți afișezi afera. Și asta nu de 100 de ani. Deci mai mitocan, cu atâta străini după codul, în mod clar, să știu foarte multe informații despre el. Probabil că are și o protecție din umbră care se poate transforma într-o armă. Într-o urmărire, de fapt, totuși, te protejezi, dar și... Bine ai spus, e un om foarte puternic, șeful femeiului și... Dar a propus cauțiune $1.000.000 imediat. Și a refuzat. Imediat. Dar știu că avea 2 bodyguards, 2 oameni care îl păzesc. Da. Ca director general al femeii. Nu-l păzeau ca să nu mănânce înghețată ca pe Elvis. Asta e bună. Adică, da, cum avea Elvis. Așa. Ca să nu se gonfle. Poate că peste 10 ani... Unde erau ăștia? Unde erau ăștia, poate îi trimisese după locul lui, dar mai avea intrat. Dacă ne gândim că și lui Clinton i s-a tras tot de la o femeie, iar acolo sunt sigur, adică e părerea mea, ca și la 11 septembrie, sunt sigur că la Clinton a fost o coajă de banană și... Se poate. Da, dar și trebuie să te calci în ea. După pacea arabo-israeliană. Am o teorie foarte interesantă, nu e prima dată. Știi de ce e bine că ai amintit de Clinton? Să cadă un pic mitul ăsta prostesc al femeilor care se cred deștepte și frumoase și din România și din alte părți, cum că aceste femei în speță nu sunt atractive, da? Deci, femeia lui Clinton, Monica Lewinsky, era o oarecare, tată. Deci el nu fusese mumit cu Marilyn, da? Era o femeie la care, cum spunea domnul Socaciu mai devreme, un complot. Cine ar fi crezut că unul ca Bill Clinton se poate uita la asemenea femeie? Ei bine, exact cu genul ăsta de femei,
poate să fie prins un astfel de om. Pentru că el nu este lucid în acele momente, pe el nu-l interesează chestiunea asta. Ai văzut un câine care alergă după o cățea când e în călduri? Da, nu mai nu calcă mașină. Cam ce spune el, cum se uită la tablou. Deci să nu venim cu ideea că am auzit astăzi discutându-se la televizor. Nu era atractivă, nu putea să o atace. Cum adică? Corect. Domnul Radu. Da. El are totuși o vârstă. Are 62 de ani. Da? Așa. Totuși, parcă aș înțelege să intre unul în călduri, un mascul în călduri, dar la o vârstă totuși mai... Bătrânel, criza medie, bărbatului medie mai la 25, la 35, la 45, dar la 62 de ani să ai reacții de astea necontrolate. Când ești un om cu asemenea poziție și ai făcut o asemenea carieră în spate, este foarte greu. Dacă se pune ce așa... Domnul Socaciu, vă mai spun, mai citez odată din fata aia, din Tristan Banou. Știți ce a spus fata? Când i-a smuls blugii, i-a spus, Monsieur Strauss-Kahn, ce sera un viol. Știți ce a zis el? Je m'en fous, ta gueule. Da? Deci mă doare în cot, țineți gura. Asta i-a răspuns el când i-a spus, stați că s-a apucat să mă violați. Asta lider. Și atunci să știți că era tot că tot ai vorbit în alte limbi, o să trecem la alte știne și o să întrebăm pe domnul Socaciu dacă trebuia dublat sau subtitrat. Da, deci durea în cot. Cetățeanul ăsta. Atât ca... Depinde în ce limbă se petrecea acțiunea. Dar fiindcă era o acțiune specială, nu putem să vă spunem limba care se petrecea, dar... Putem să intrăm o să vorbim imediat, atât să mai spun ce ironic e destinul. Acest om, între cei mai puternici al lumii, va fi judecat în câteva zile de un juriu de cetățeni obișnuiți de pe stradă. Așa e în America. 23 grand jury se numește, 23 de oameni de pe stradă. Nu. Aici vă contrazic. Obișnuiți, oameni aleși. Oameni aleși. Dar senzații aleși. Exact. Sunt de acord, dar poate să fie domnul Socaciu și un mecanic auto? Poate să fie? Da, nu e o problemă. Eu nu sunt mare fan al justiției cu jurat. Corect. Nu sunt mare fan. Nici eu. Și dacă pentru cine nu mă crede sau pentru cine e mare fan al... Dar totuși e ironic. Să se uite la procesele lui O.J. Simpson. E adevărat. Bun, dar nu suntem mari fani, dar suntem fani ai justiției. Noi să facă dreptate. Dacă se întâmpla într-o altă țară, omul era liber. Asta spun. Nu cumva, în cazul ăsta e mai bine un juriu ca ăsta decât unde justiția peste tot... Păi nu, că deocamdată n-a intrat juriul în pâine. Juriul n-a intrat în pâine. Acum, pe 20 să intre. Da, dacă în alte țări nu era reținut. Vorbim despre dublaj sau subtitraj și în cazul... Se la filmul ăla dacă trebuia dublat sau subtitrat cu Strauss-Kahn. După o scurtă pauză, nu înainte de a asculta pe prietenii de la Blues Experience, și poate mai târziu după miezul nopții, ca o poveste de după miezul nopții, ne spun și cum e la concerte cu fetele astea. Domnul Socaciu, vă felicit. Inițiativa dumneavoastră cu dublarea filmelor, v-am zis, i-a mai împins un pic pe cetățenii ăștia care ne turmentează zi de zi. Ăla mic, cu aia mare, cu aia mică. Ăla cu 3 facultăți. Cu 3 facultăți. I-a mai împins un pic în coada jurnalelor. Asta am înțeles. Da. Dacă aș fi fost un politician, probabil că nu aș fi dat drumul în astfel de inițiative. Corect. Pentru că un politician se gândește totdeauna la electorat. Da? Eu nu m-am gândit la electorat și mi-am spus că îmi fac un fel de datorie față de calitatea mea și de vicepreședinte al Comisiei de Cultură al Camerei Deputaților și, firește, ca deputat. Și acum am să încerc să extind subiectul. E vorba de dublarea sau subtitrarea? Dublare. Da. De mulți ani mi-am pus problema, dom'le, de ce se întâmplă acest lucru în niște țări atât de importante? Și l-am enumerat. Vreo 15 sunt numai în Uniunea Europeană. Da. Cele mai importante, cele mai mari țări. Să zicem așa, să le enumerăm. Germania, Franța, Italia, Spania, Austria, Polonia, Ungaria, Bulgaria. Eu v-am zis doar câteva așa prin care noi trecem aproape anual când mai ieșim la shopping, ca să vedeți unde ajung. Da. Și discutând cu unii, cu alții, cu români care sunt stabiliți în aceste țări și care au avut și la rândul lor această nedumerire, mi-a spus, domnule, sunt mai multe motive. 1.
Pentru ei este mult mai comod, mai confortabil să vadă, să urmărească un film, ascultând în limba natală și urmărind acțiunea. Este mult mai confortabil. Este un motiv. Al doilea motiv este legat de faptul că mai toți, mă refer la indivizii care constituie elita țărilor respective, au gândit că noi trebuie să ne protejăm limbile autohtone de invazia de neologisme și expresii care vin din limba engleză. De altfel, dublajul, o să vedeți că nu este practicat decât în țările care sunt non-vorbitoare de limba engleză. Deci atacul limbii engleze, care e limba, cum să spun, cea mai importantă și dominantă, da? Asupra limbilor naționale este extraordinar de puternic. Și atunci oamenii... Aici aș face o mică paranteză. Pe vremea când au început ei dublajul, engleza nu era limba dominantă în Europa. Asta unul la mână. Nu. Da? Nu era. Nu, așa e. Evident că nu era. Nu, atunci, în anii 70 se dublau filme în Occident. Da, e adevărat. Dar se auzea venind. Dar tropăia pe ocean. Dar atunci, sentimentul național al tuturor acestor țări, al popoarelor, era mai puternic atunci și între timp a mai scăzut. Da. Cum e la noi acum, în care nu mai există, practic. Corect. Da, eu asta vreau să spun. Eu am văzut un film, de fapt mi l-a relatat și mi l-a pus unul, cu John Wayne, v-am spus, la unguri, intrând în bar și spunând, pac, dându-și la păr, spun, mecinals. De acord. Și după aia, ducându-se la bar și zicând, achici whisky. Tu când de la... Ia, ăsta e reacția, ia uite. Da, nu. Păi râzi. Nu mai e gata, s-a dus. Dar nu e corect, pentru că nu e limba noastră natală. Ar trebui să râdem dacă ar fi limba noastră natală. Ar putea ca ungurii să se simtă puțin jigniți, că noi râdem de chestia asta. Poți să nu râzi. Totuși când îl auzi pe John Wayne, spun chiar și spunând... Vă simțiți liberi, ok. Dar eu zic că nu trebuie să spună într-o română, nu e normal. Adică dacă John Wayne scoate pistolul și îi spune lui Nem să bat, să nu râd, sau ce? Vreți să vă spun lui de Funès când îi spunea Gerbert, va te faire pipi, cum spunea în maghiară? N-are niciun sens. Bun, să termin atunci, ieșind din această paranteză pe care ați făcut-o. Deci, în toate aceste țări care sunt non-vorbitoare de engleză, oamenii, în special elita culturală și națională în același timp, și-a pus problema protecției limbii naționale. Bun. De altfel și chinezii fac la fel, și japonezii fac la fel, ca să ieșim din spațiul strict european, și rușii fac la fel. Dați încolo pe ruși, că acum chiar... De ce să-i dăm încolo? E o mare națiune. E o mare națiune, o mare cultură. Și dincolo de astea sunt și foste... Chiar dacă nu ne place. Liviu, vrei să spui? Da, vreau să spun ceva, pentru că am mai discutat subiectul, am făcut și emisiune la radio, ascult. Mai aveam niște argumente pe care... Da, că mai avem timp, mai discutăm pe ele. Eu cred că demersul domnului Deputat e sincer. Eu sunt sigur. Sunt de acord cu protecția limbii. Aici trebuie făcut ceva. Aici sunt perfect, mă suprapun, empatic, perfect cu Victor Socaciu. Într-adevăr, limba este făcută varză și se degradează în fiecare zi. Noi chiar la Radio Guerilla avem o campanie cu miștoc, beton. Am văzut-o. Boring. Asta e teasing-ul, da. Să nu uităm de boring. Romgleza e definită. Dar sunt două mari motive pentru care nu sunt de acord cu chestia asta. În primul rând că, după cum ați observat, simțul ridicolului pe care îl are românul e foarte bine dezvoltat și n-ar putea să treacă peste chestia. În al doilea rând, dacă cinematograful, filmul e o artă, e clar că e o artă șchioapă, chioară, oarbă, dacă este dublat. Adică se pierde în atmosferă. Trei la mână, așa cum bine știți. Una e să calculezi cu mâna pe hârtie, da? O mulțire, și alta e să o faci la computer. Într-adevăr, e mult mai toate argumentele pe care le aduce domnul Socaciu sunt valabile, sunt de acord. Și știți ce mai cred? Mai cred că, într-adevăr, limba ar fi mai bine protejată cu dublare. Și totuși nu sunt de acord. Cred că limba trebuie protejată și altfel. Eu vă dau, de exemplu, modelul franțuzesc pe care îl știi, Radu, cu muzica franțuzească, cu filmul francez, eu aici sunt de acord. Dar probabil că o să fiu pus la zi. Eu am depus... Dar numai că francezii de asta n-au învățat engleză. Bă, de asta nu știu engleză.
Spaniolii de asta nu vorbesc. Spaniolii, italienii, ungurii, domnul Socaciu, la fel. Ungurii stau mai prost la limba engleză și asta. Suntem la extrema ailaltă. Noi suntem cu 29% din populație care știe boabă de engleză. Ungurii 23%. Deci e o diferență într-adevăr. Da, eu vreau să vă propun altceva, că spuneți. Poate că diferența asta provine de la filme. Faceți nu numai printre oameni politici, dar printre oameni politici, de ce? Că ei se aud foarte mult. Dacă ar veni unul din zona asta, Manele sau Pop sau habar n-am, sau Pițipoan, ce spune la fel. Faceți acolo, de exemplu, o campanie să se folosească, Dumnezeu, prepoziția acuzativă, nenorocită aia. Știți ce a spus cel care era... Aia lui Tăricianu. Da. Pe care? Da. La moartea lui Pruteanu, eu întotdeauna am apreciat... Câinele care l-am văzut, ăsta e greșeala. Exact. Pe care. Tot timpul la radio corectez invitați. Pentru că între cei care v-au contrazis s-au spus nu filmele americane ne deromânizează, ci, mă iertați, dar așa au spus, proasta limbă politică vorbită de politicieni care vorbesc mult, lasă prost în consistență, dar prost pur și simplu românește. Dar domnul acela trebuie să știe că dânsul a votat clasa aia politică. Corect. Deci, perfect. Clasa politică nu este cu nimic mai bună sau mai rea decât poporul. Eu cred că e chiar mai bună. Nu. Aici asta o putem discuta. Nu e o meritocrație. România nu e o meritocrație. Așa ar fi trebuit să fie. Domnul Socaciu, sunt de acord cu dumneavoastră, dar cred că totuși clasa, cum s-a întâmplat în alte țări, cum s-a întâmplat în România în alte generații, poate să mai ridice un pic. Ăia de la coada vacii, cum se spune. La noi mi-e teamă că nu-i ridică deloc. Dar alta e problema. În schimb, uite ce vreau să sunt de acord cu amendamentul la legea audiovizualului adus de deputatul Taloș, prin care televiziunea obligația să dea între 30 de minute și 2 ore cultură săptămânal. S-a aprobat ăsta? A trecut? Eu sunt de acord cu a trecut. Știi ce se va face? Nu mai există nici o știre culturală pe nici o televiziune. Uite, dau eu o știre culturală. Irinel a dus-o pe Irinuca la un vernisaj. Despre asta e vorba. Și nu numai, dar Irinel a forțat, domnul deputat, a forțat porțile deputăției comisiei acolo și a intrat la comisie și a certat. Bravo lui! Așa prostie. Bravo lui că a putut să facă așa ceva. Cine a făcut chestia asta, mă zic că e un deputat, Păun. Domnul Păun, da. Da, s-a zbătut să-l aducă pe... Da. Dar din punctul meu de vedere este o înjosire a Parlamentului și ducerea lui în derizoriu. Sigur că mai sunt și alte acte care au dus în derizoriu Parlamentul în general, dar chestia asta și aici au produs aceste media electronică, televiziunile sunt mai vinovați decât clasa politică. Pentru degradarea peisajului nostru mediatic. Liviu, asta se cumpără. Asta se cumpără. Vrei știri culturale, o să facem știri culturale. Tudi are 3 facultăți. Asta este o știre culturală. Da? Cum a studiat Tudi? Are 3 facultăți. La Tudi Fruti. Stați niște, o să fie știri culturale. Vedeți că totuși vorbim aproape în fiecare zi despre aceste două cupluri cu care fantome ale mondenului. Noi toți întrebăm cine sunt acești oameni. Noi întrebăm cine sunt și totuși vorbim despre ei în fiecare zi. Ziceți, vreau să încercăm să-i alungăm cumva. Să continuăm puțin chestiunea aia cu argumentarea. S-au ridicat toți din film, din toți împotriva noi. Uite, am adus așa unitate împotriva unui singur proiect n-am mai văzut. Un Eurobarometru în 2008 realizat, pe care mi l-a dat domnul Leonard Orban, care era la vremea aceea comisar european din partea României pe multilingvism. Vă aduceți aminte. Și am avut o întâlnire la o televiziune tot pe această temă și mi-a dat niște date în sprijinul afirmațiilor mele, sau mă rog, inițiativei. Și spune așa aici: majoritatea respondenților din 15 țări europene nu se bucură să urmărească filme în limba originală, preferând dubbing-ul. Dar era și România, dublarea. E important. Nu, România nu e în cele 15. Numai o clipă. Merge mai departe. Și acum e interesant. Noi nu aveam, că nu știam cum e. Domnul Radu. Da. În Ungaria, 84% din populație este de acord cu dublajul. Păi ei n-au cunoscut altceva. Noi nu trebuie să ne luăm după ei, nu spun asta. Dar măcar să ne punem problema. Atât. De ce mi-a spus un ungur, uite, că lui definește să mai bine dublat de un maghiar, că este mai talentat ca el. Păi dacă au mentalitatea asta, și mai vrei. N-au cunoscut altceva niciodată. Republica Cehă, 78% din cetățeni preferă
dublat. În Germania 76% și Austria 76%. Suntem de acord, aici nu avem nicio contradicție. Sigur e adevărat că ei au trecut n-au cunoscut altceva. Ei n-au cunoscut altceva. De-aia nu sunt atât de vehement împotriva acestui proiect și am dat dreptate. Știți ce se întâmplă? Eu v-aș fi dat dreptate. Protejează limba, dar în dauna exercițiului mental și am învățat limbii engleze. Eu vă mai dau dauna operei de artă. Domnul Liviu, în primul rând opera de artă. Opera de artă. Vă mai spun ceva. Pe De Niro, dacă eu l-aud tot timpul dublat de unul din actor de mâna a doua din România, nu e. E clar că suntem intoleranți. Poate să fie ăla cât de talentat e. Eu mai spun un lucru. Da. Deci, există în cinematografie filme de artă și filme comerciale, așa se numesc ele. Filmele de artă, sigur că ar putea să aibă un regim special, zic eu, din punctul de vedere al acestei inițiative, care poate fi realizat printr-un amendament la amendament. Adică aceste filme de artă să poată Casablanca, de exemplu, să nu-l avem... Ele pot fi subtitrate, dar în cinematografe. Așa. În cinematografe ele pot rula filmele de artă în subtitraj. Pentru că e vorba de artă. Eu sunt de acord, numai la filmele cu bătaie, la filmele comerciale, unde îndeoște sunt acele expresii și englezisme, americanisme de fapt, care strică și alterează limba română, cred că este absolut obligatoriu să fie... Interesant ce dar eu vreau să vă spun altceva. Margareta Nistor, la naiba, aia va fi, ne întoarcem la Margareta nu mai fac, nu e adevărat. Nu mai vorbesc de industria care s-ar crea și eu chiar mă mir că actorii în România se opun acestui lucru, când pentru ei, pentru ei ar fi... Domnul Socaciu, le e frică de faptul că inițial am crezut că este un lobby al industriei create specific pe subiect. Locuri de muncă. Ceea ce e normal. Am fi putut fi de acord dacă o luam de la început așa. Acum însă... E prea târziu. Mi se pare prea... Ne-am obișnuit așa. Oamenii s-au obișnuit să-l audă pe vorba lui pe De Niro. Serios. Păi dacă mâine nu-l mai aud pe el, vă dați seama că ea nebunesc. Spun, băi, dar eu știu așa. Înseamnă că suntem o țară de coafeze. Iartă-mă, că dacă ăsta e că De Niro, dacă De Niro înseamnă atât de mult pentru națiunea română, mai mult decât limba noastră, înseamnă că suntem... De Niro, nu, dar arta lui înseamnă mai mult decât limba mea. El exprimându-se limba lui. Acum, sincer, pe Scarlett Johansson ați vrea să o auziți prin vocea Mirelei Oprișor, de exemplu? Da. Chiar dacă e o actriță, a spus Radu Naum absolut onorabil. Avem regizori de excepție, avem actori de excepție. Dar eu nu mi-aș dori să aud așa. Sau pe Isabela Gianni să aud vorbind, nu știu cine, Ileana Stana Ionescu. Ce mă avantajează? Un fapt. ProTV, aud acum, a încercat să dubleze un serial, o telenovelă, au scos-o deoarece nu s-a uitat nimeni. Au scos-o pentru că nu s-a uitat nimeni. Au făcut și ei oamenii un experiment, cinste lor, că au vrut să vadă. Că așa fac cei care vor să aibă succes. Experimentează. Dar la un moment dat, anumite experimente a ieșuat experimentul. A ieșuat pentru că a costat mai mult. Sigur, costă mai mult. Dar și poate că era o telenovelă proastă. Dar nu cred că e atât de relevant. Ca toate telenovelele era o idioțenie. Nu, dar sunt de acord. Nu e un argument, că la altele se uită. Era, cum să spun, votul telespectatorilor. Astea sunt filme de artă? Nu sunt filme de artă. Nu sunt filme de artă. Eu spun că oamenii tind să resping. Apropo, ați făcut un sondaj între colegii noastre, ce zic? Deputați, senatori, poate. Sunt unii de acord cu mine, dar sunt și împotrivă. Duceți bătălia asta mai departe sau valul ăsta de respingere vă face să vă mai gândiți? E un val puternic împotrivă. Știți, al 8-lea pe petiție online, al 8-lea ca număr de petiționari împotriva inițiativei dumneavoastră. Prima era cu nu știu ce, mai aveam o... Prima a 8-a și prima care este îndreptată, adică împotriva unui om, nu este adresată unui om dumneavoastră. Restul sunt unor instituții, este prima, are vreo până acum, nu știu, 5. Eu zic că e dar e alergică. Nu că, încă o dată, cred în argumentele pe care le-am, dar este pentru cultura în care noi am fost crescuți. După părerea mea ar fi o greșeală. Noi ne uitam, vă aduceți aminte, la Telecinemateca, la Casablanca, pe care a pornit-o Radu, în limba... Noi sorbeam cuvintele lui Humphrey Bogart. Bun, dar eu vă mai întreb un lucru. Când, de exemplu, filmele astea documentare, acum văd pe Animal Planet, îmi vine mie acasă, în limba maghiară și subtitrat în limba română. Da. Vi se pare normal lucrul ăsta? Nu. În limba maghiară dublat? Dublat
în limba maghiară din engleză, din americană. Da. Se poate face. Asta este iarăși o anomalie a spațiului nostru, da? Bun, acum nu asta vreau să spun în mod normal. Nu e o anomalie, că vă puteți regla televizorul și merge nu pot să reglez chestia. Nu știți dumneavoastră, eu pot. Nu e o anomalie. E normal să fie și în limba maghiară atâta timp cât sunt abonați care vorbesc limba maghiară. Mi se pare absolut corect. Dar dublat în limba maghiară. Nu contează, este și dublat în română. Nu e dublat în română. Eu am și în română. Eu vă mai aduc aminte, când erau dublaj pe film documentar. Și să nu spuneți că nu am dreptate. Adică? Vă aduc aminte că exista o emisiune la vechea televiziunea noastră, da? Singura televiziune când era ea, Teleenciclopedia. Și erau acele filmulețe pe care le vorbea din AUF Florian Pitiș. Da. Și nu le dubla. Și nu numai. Dar eu vă aduc aminte că erau, cum să spun, momentele cele mai frumoase pentru... Cele mai frumoase voice-over. Corect, așa e. Dar ce legătură? Eu vă întreb și... Eu n-aș vrut să erau documentare. Pe Brad Pitt. Nu mă interesează. E mult mai slab Brad Pitt decât după părerea mea nu e mai slab. E mult. Nu mai slab. Nu mă interesează. Despre viața suricatelor, care nu interpretează nimic. Pe ce face Brad Pitt, el e cel mai bun. Pe ce face Moțu Pitiș, ce făcea Dumnezeu să o dinească. N-are nicio legătură. Păi dar de ce să nu dublăm și pe Madonna? Nu dublăm și pe Madonna. Și o cântă Analescu în locul ei. Care e problema? De ce nu ajungem și la muzică, da? La muzică nu. Muzica e limbaj universal. Vă rog, nu confundăm lucrurile. E tot o artă. E prima dintre arte, dar problema este alta. Că nu e cazul la muzică. Muzica este limbaj universal. Aici nu poți, că este primar, adică vocea este chestiunea primară. În film e și altceva, sunt și imagini și... Să zicem, dar nicăieri unde se dublează, nu se dublează muzica. Haideți să fim serioși. Dar nu vă riscați ca personalitate, nu ca un politic, ca personalitate. Dacă vă citesc, domnul Socăciu, pe cum dacă vă citesc de Oana Pelea, Marius Manole, Dan Rădescu și Florin Piersi Junior, Ion Caramitru, pe cuvânt, cred că l-ați citit și dumneavoastră, nu mai vreau să-i citesc, că la un moment dat sunt cu epitete. Eu le-am citit. Dar deci vă fac știți care e problema? Această inițiativă nu se adresează acestor oameni. Decât ca beneficiari, eventual. Dar e vorba de Nu trage dorsul, de lucruri care sunt mult mai importante decât ceea ce acuză ei acolo. Da? Știți că am dat, când ați inițiativa, am dat un des al lui Lăscărică, un film, o secvență. Lasă-mă să spun o chestie. Numai un pic, o secvență în chineză, dublată în chineză. Pe cuvânt, ați fi râs cu lacrimi. Dar asta e altceva, nu e limba mea chineză și probabil de-aia râd. Dar chinezul nu râde. Ba, eu râd dacă l-aud pe De Niro dublat în românește, eu râd. Nu râd, poate unii nu râd, dar poate o să găsi. Liviu, scuze-mă, era Liviu. Păi dar ăia care nu s-au uitat la telenovela de la Pro TV, ce crezi că au făcut? Nu știu. Și mai e un adevăr, acum mai e un adevăr. În toate aceste țări pe care le-am amintit, unde există dublaj, în general, nu, în toate, intelectualitatea se opune. Ei vor, cum să spun, actul artistic curat. Ținem cont de intelectualitatea, da, de acord. În sfârșit avem o țară, avem niște țări în care intelectualitatea se opune. La noi nu se opune. Nu, e bine că spunem treaba asta. Intelectualitatea se opune. Deci din tot ce a spus domnul Socaciu, toată lunga lista asta, eu am reținut un singur lucru. Protejarea limbii naționale, da? Care, într-adevăr, este o chestiune importantă la nivelul... Foarte important. Și mai una. Asta este singura. Restul celelalte nu. Sunt chestiuni secundare. Patrimoniului cultural și a patrimoniului. Deci, dacă e să ducem... dublând un film... Eu zic că ieșim puțin, mergem un etaj mai sus și vorbim despre obligativitatea unor televiziuni pentru conținut. Că de fapt despre asta e altceva. Eu vorbeam de dublaj. Eu n-aș fi de acord. Eu n-aș fi de acord cu asta. Văzând ce se întâmplă, la un moment dat trebuie să existe, să fii de acord. Nu, adică când nu ai nicio valoare de patrimoniu pe niciun fel de televiziune, și vezi numai vedete de pe centură în fiecare zi. Corect, așa. Văd că scoate apucă pandaliile, nu vorbesc serios. Apropo, noi avem discernământ. Noi am trecut de perioada de reproducere a somonului. Dar copiii ăștia care trăiesc cu aceste cupluri în fiecare zi, oriunde aș da, pe MTV sunt alte cupluri, că modelul e americanesc. Stai puțin, modelul e italianesc și americanesc.
Nu e spațiu dintre mine, dintre televiziune și copiii mei, e spațiu public care trebuie foarte bine reglementat. Televiziunea e o armă cu care poți să tâmpești un popor timp de 20 de ani. Asta s-a întâmplat. Noi avem niște generații de repaus. Ați văzut modelele tinerilor noștri care sunt, uitați-vă, vă rog că sunt niște soldați chiar de regret. Măi, fraților, e groasă. E Gigi, da. Așa nu, chiar aici sunt, nu național, sunt naționalist. Nu, așa e, sigur. Deci, fii atent, în Franța cum s-ar fi întâmplat. Unu, deontologic, ăștia nu apăreau niciodată la televizor. Și fii atent, dacă apăreau, venea la Consiliul Superior al Audiovizualului și îi scotea de pe post. Care e o dictatură. CNA-ul francezii și o dictatură pură. Așa se face la ei. Ce vreau să-ți spun? Deci, ăștia erau scoși din lege. Legea îi scotea afară. Vă spun, acolo se cu coțe. Hai să vă deci așa e, cunosc situația. Ca oameni de sport ce sunteți? În Franța, îi scotea afară. Gigi Becali nu trecea de portar. Niciodată. De portarul TF1. Niciodată. Nu trecea. El nu, deci el pe sticlă. Aici n-a apucat să-l cheme cineva. Niciodată. Nu, are dreptate. Dacă apărea la poartă, portarul oprea din... Deci el dacă apărea pe sticlă la TF1, să stingea ecranul. Protestez să vă spun de ce. Pe când la noi la ProTV a fost în fiecare zi. Ascultă-mă că e important ce spun. Tu ai dreptate, să stingea ecranul. dar eu spun că înainte lucrurile s-ar fi trebuit să întâmple înainte. În Franța, Gigi Becali, probabil că n-ar fi ajuns patronul cel mai important club din țară. Și pentru că tot oameni de sport, aici e problema. Vă aduceți aminte de Bernard Tapie. A câștigat în Franței. Și vreau să vă spun că apărea la televiziune. Nu e chiar Gigi Becali. Da, dar făcea și apărea la televiziune și continuăm după o pauză. Continuăm că aici nu e televiziunea de vină și protestezi, ci faptul că el a ajuns într-un punct în care nu poți să nu bagi în seamă, căci este în lumea respectivă, este un oficial. Ok, la noi da. Șeful cele mai importante. Gigi Becali este creația unei televiziuni. Corect. Da. Știți cu toți. Deci doar atât mai vreau. Să reflecteze toți cei care ascultă și mai ales cei care mă înjură acolo, că sunt foarte mulți care mă înjură, să reflecteze de ce în niște țări super dezvoltate se întâmplă această dublare. O să-și dea un răspuns undeva în interiorul... Ia zi repede și pe aia și cântele la post. Părerea mea personală, sunt absolvent de litere, mă cunoaște domnul Socalciu, este că acele țări îndobitocesc populația cu bună știință și asta facem și noi acum. Am trăit într-o țară cu dublaj, o țară în care limba engleză nu se vorbea deloc, acum se vorbește. Oare cum s-a implementat între tinerii de acum? În Ungaria. Când am ajuns eu acolo în 1990, nimeni nu vorbea limba engleză. Monty Python, care nu au permis să se dubleze filmele lor, au avut un eșec îngrozitor în cinematografe și la televiziune, pentru că lumea nu înțelegea. Cum nu înțelege la o altă problemă este că... Rareș, am o rugăminte, trebuie să luăm neapărat pauză. Hai să dăm un pic în chitară înainte și după aia să continui discursul, că mai avem un pic de emisiune. Foarte bine. Da? Foarte bine, da. Nu-ți continui. De unde ai luat el, că e important. Până la urmă s-a introdus dublajul. Nu, era dublaj. Era dublaj. Nu, asta spuneam. Ungurii nu știau engleză pentru că se dubla.